Bună ziua și bine ați venit la teleconferința privind rezultate preliminare pentru 2023 ale To Be Intelligent Soft, Bento. Ieri seara am publicat rezultate preliminare pentru anul 2023 pe site-ul nostru, în secțiunea Relația cu investitorii, precum și pe site-ul BVB, profilul Bento. Înainte de a începe, aș dori să menționez că această teleconferință este înregistrată, iar înregistrarea va fi încărcată în zilele următoare pe site-ul Bento. Prin participarea la această teleconferință, v-ați exprimat în mod automat și implicit acordul pentru a fi înregistrat. Dacă nu sunteți de acord să fiți înregistrat, vă rugăm să părăsiți această teleconferință. Aș dori să vă prezint echipa de management care este astăzi alături de mine și va prezenta rezultate preliminare pentru 2023. Avem lângă noi pe Radu Scarlat, președinte Consiliul de Administrație și director general Bento, Claudiu Negrișan, membru independent al Consiliului de Administrație, iar numele meu este Suzana Curec și sunt Investor Relations Manager în cadrul companiei și vom modera conferința de astăzi. În ceea ce privește aspecte organizaționale, în prima parte, echipa de management va susține o prezentare cu privire la rezultate preliminare pentru 2023 și ulterior vom avea o sesiune de întrebări și răspunsuri. Vă rugăm să rețineți că microfonul tuturor participanților este dezactivat. Dacă doriți să puneți o întrebare, vă rugăm să o introduceți în căsuța de chat. Nu ezitați să faceți asta în timpul teleconferinței și vom răspunde la toate întrebările în ordinea cronologică, de data ce prezentarea managementului se încheie. Nu în ultimul rând, aș dori să menționez că astăzi este posibil să facem declarații anticipative în timpul acestei teleconferințe și că rezultate reale pot diferi semnificativ. Vă încurajăm să examinați disclaimer-ul inclus în prezentare, pe care puteți vedea acum pe slide. Acest disclaimer va fi și disponibil în prezentarea care va fi publicată pe site-ul nostru în secțiunea de relație cu investitorii. Acest disclaimer se aplică în mod egal tuturor declarațiilor făcute în teleconferința de astăzi. Aici se încheie partea organizatorică și aș dori să invit acum pe Radu să ne împărtășească cele mai importante evenimente din ultimul an. Mulțumesc, Suzana! Bună ziua! Mă bucur că am ocazia să vorbesc în fața voastră. Văd că sunteți destul de mulți care s-au înscris la această conferință. Pare că mă bucur că sunteți interesați de ce avem noi de povestit. Nu dau seama, cred că mă și vedeți. Am anunțat ieri rezultatele din 2023. Aceste rezultate sunt în linie cu bugetul pe care l-am anunțat ultima oară, bugetul pe care l-am refăcut în finalul anului trecut. Nu o să vă citesc cifrele de pe ecran, că nu cred că are sens. E clar că am avut niște creșteri importante, compania continuă să crească, am reușit să facem ceea ce ne-am propus până la urmă. Nici nu am depășit foarte mult bugetul, nici nu am ieșit sub buget. Zicem noi că am reușit să și estimăm bine și să executăm ceea ce ne-am propus până la urmă. Aș mai menționa doar câteva proiecte importante și după aceea mai interesante probabil că vor fi întrebările pe care le aveți voi. Dintre contractele semnificative pe care le-am anunțat, ele se desfășoară într-o manieră foarte bună, reușim să executăm bine din ele. Cel mai interesant din punct de vedere strategic pentru noi proiect este cel cu distribuția energie electrică în România. Are și o valoare mare și este și interesant pentru că e pentru produsul nostru cel mai complex și în care am investit practic cei mai mulți bani din banii investitorilor, din profitul nostru și din banii primiți gratuit de la Uniunea Europeană.
Um, Acest proiect continuă și anul acesta. A mers foarte bine anul trecut. Acum chiar am avut și o trecere în producție. Acum chiar e utilizat de câteva sute de electricieni în teren produsul nostru în cadrul acestui proiect. Iar o altă chestie de care suntem mândri este că am început să extindem și să vedem că se potrivește produsul ăsta al nostru și pe piața asta de fotovoltaice, care e o piață destul de efervescentă în ultima vreme, pentru a ajuta să digitalizăm procesul ăsta prin care aceste companii care instalează panouri fotovoltaice sau sisteme fotovoltaice și desfășoară activitatea în teren în principal. Ne așteptăm ca aici, în zona asta, să fie o cerere destul de mare, atât acum când se fac montaje foarte multe, dar și pe viitor, când toate aceste panouri care au fost montate vor trebui întreținute. Cam asta este povestea pe care vă spun eu și aștept întrebările de la voi. Claudiu? Da, mulțumesc. Bun. Mă bucur și eu tare mult că avem atât de mulți acționari sau viitori acționari la teleconferință. E interesant că noi am început undeva cu 100 de acționari noi odată ce am făcut plasamentul privat și acum suntem la 1200. Despre rezultate, sigur, ați văzut cifrele, eu n-aș vrea să insist foarte mult și să repet cifrele. Ce important este că am crescut pe doi piloni principali, pe de o parte cifra de afaceri cu 50% procent de creștere și respectiv aceste investiții în platforma și în produsele proprii Bento. Este rezultatul unor ani în care am muncit, este rezultatul unei echipe extinse în zona de vânzări, este rezultatul unor acțiuni consistente pe partea de marketing și credem că e doar începutul vis-a-vis de această pantă de creștere. Cele două divizii principale au contribuit din nou aproape egal la veniturile Bento, atât IT infrastructură și cloud cu 53%, dar și cea de divizia de dezvoltare software. Mergem la slide-ul următor. Aici, practic, am menționat deja această creștere din veniturile din producție de imobilizări. E vorba de acea platformă. Sunt și alte venituri de exploatare. Haideți să mergem un pic la partea de cheltuieli. Bun. Sigur că odată cu creșterea veniturilor am avut și o creștere de cheltuieli. Aș vrea să clarific un pic sau să fac câteva precizări legate de unele din itemurile de cheltuieli, pentru că sunt relevante. Și anume, pe de-o parte, am avut o creștere la itemul de cheltuieli cu personalul. De unde a venit această creștere? Pe de o parte, în aceste cheltuieli de 24 de milioane se regăsesc cele 2.200.000 cheltuieli nemonetare, și subliniez asta, nemonetare, cu programul de SOP aferent a două tranșe acordate beneficiarilor. Deci noi acum în 2023 am acordat două tranșe beneficiarilor programului SOP. În mod normal, costul anual al unui program de SOP ar fi fost 1.100.000. Noi l-am acordat abia acum în 2023 și atunci l-am înregistrat cheltuielile respective în anul 2023. 2.200.000 sunt cheltuieli conform reglementărilor contabile românești, dar nu a fost o ieșire de numerar din partea companiei. Da, e foarte important lucrul ăsta. De asemenea, cheltuielile cu personal au mai crescut și datorită creșterii echipei noastre, colegilor noștri, pentru a susține creșterea de business. Eram 60 de oameni la finalul anului 2022 și am terminat anul cu aproape 100 de colegi. De aici vine această creștere semnificativă. Am mai avut o creștere de cheltuieli, aș mai menționa doar această provizion pe care l-am făcut la iunie 2023, doi clienți care nu și-au mai putut ține de plățile facturilor respective și din motive de prudențialitate noi le-am provizionat. Sigur, continuăm
să facem eforturi să încercăm să recuperăm aceste creanțe. Rezultatul operațional, așa cum vedeți, este de peste 15 milioane de lei, pe care dacă l-am, pe de-o parte, ca margine operațională este foarte bună, e undeva la aproape 25%. Pe de altă parte, dacă l-am normalizat, dacă am exclude efectele, pe de-o parte, ale SOP-ului și respectiv ale provizionului, rezultatul se aduce mult mai mult în sus, 17-18 milioane de lei. Bun. Din punct de vedere bilanțier, așa cum vedeți, avem o poziție bilanțieră foarte solidă, atât ca indicator de solvabilitate, dar și ca lichiditate. Creanțele sunt în termen, continuăm cu un sold la jumătate din cel reeșalonat. Poziția de cash la finalul anului este 9 milioane de lei, foarte solidă în condițiile în care datoriile cu furnizorii sunt undeva la 6 milioane și capitalurile proprii care continuă să crească, sigur că da, odată ce adăugăm profit. Cam atât aș preciza în cifrele financiare. Desigur, mai interesant este să vedem întrebările și să răspundem întrebărilor voastre. Mulțumesc! Mulțumesc mult, Claudiu. Aici se încheie prima parte, prezentarea conducerii. Acum putem începe sesiunea de întrebări pentru management. Vă rugăm să aveți în vedere că puteți adresa întrebări doar în căsuța de chat. Pentru buna ordine, vă rugăm să nu utilizați microfonul și să mergeți pe mute. La fel, vă rugăm să nu utilizați camera video. Totuși, înainte de a răspunde întrebării pe care deja am primit pe chat, vom răspunde la câteva întrebări pe care investitorii ne-au trimis prin e-mail. Înainte de a începe, aș dori să fac o singură remarcă. În timpul acestei teleconferințe, conducerea nu va face nicio declarație cu privire la bugetul pentru 2024, așa cum a fost menționat și în calendarul financiar pentru 2024, care este public pe site-ul PFB, precum și pe site-ul Bento. Bugetul va fi publicat în ziua de 29 martie 2024 prin intermediul unui raport curent. Prin urmare, vă rugăm să evitați adresarea întrebărilor despre bugetul, pentru că nu putem răspunde la aceste întrebări, și vă rugăm să vă concentrați asupra întrebărilor legate de rezultate pentru anul 2023, pe care compania a publicat ieri. Acum începem cu prima întrebare, care a fost: cât la sută din cele două contracte mari, DIR plus compania multinațională din domeniul petrol și gaze, a fost livrat în 2023? Da, cred că, așa cum am mai spus la o altă întâlnire la finalul anului trecut, așa cum estimam, în jur de 45-50% a fost livrat în 2023, urmând ca diferența să fie livrată în întregime în 2024. Mulțumesc, Radu, sper că asta răspunde la întrebarea dumneavoastră. A doilea întrebare: având în vedere că descrieți planurile pentru 2024 ca fiind ambițioase, ne putem aștepta la un BVC pentru 2024 cu o creștere de 20 până la 30% pe cifra de afaceri și profit net comparativ cu 2023. Da. Așa cum zicea și Zuzana mai devreme, nu putem să spunem acum date mai concrete despre bugetul din 2023. Singurul lucru pe care pot să-l spun este același pe care l-am spus și acum câteva luni când am mai vorbit public despre asta, că ne așteptăm ca anul 2024 să fie un an bun pentru noi, bazându-ne în principal, așa cum am făcut și până acum, când vom face bugetul, ne vom baza în cea mai mare măsură pe contractele deja semnate sau care sunt sigure că vor fi semnate din punctul nostru de vedere, pentru a fi în continuare prudenți. Deci vom avea în continuare aceeași abordare. Dar acum, din păcate, nu pot să vă spun că va fi cu ce procent de creștere va fi, nu știu, vor avea veniturile, profitul, cifra de afaceri și mai departe. Noi ne așteptăm să fie un an bun. Mai multe nu pot să vă spun momentan. Mulțumesc. Dacă îmi permiți, Radu, aș adăuga eu câteva considerații aici.
Așa cum v-am obișnuit, întotdeauna venim spre aprobare în adunarea generală a acționarilor cu bugete cât se poate de prudente. Noi suntem într-o poziție, aș spune eu, mai bună decât acum un an de zile în ceea ce privește contractarea, ceea ce ne dă, așa cum spunea Radu, speranțe și motive să fim ambițioși. Avem un pipeline foarte solid, vom mai semna o parte din contracte și așteptările sunt să creștem pe cifra de afaceri. Unde vom vedea o diferență este pe partea de investiții în platforma proprie. Nu vom mai avea același nivel de investiții, pe de o parte pentru că am făcut deja o investiție semnificativă și pe de altă parte pentru că proiectul pe fonduri europene fiind finalizat, noi nu mai recuperăm imediat o parte din investiții respective, ci le vom recupera în timp. Sigur, întrebarea e întotdeauna, domnule, cât de bine o să performați. Asta vom vedea la buget ce ne propunem și după aceea vom vedea pe parcursul anului cum vom livra sau vom depăși bugetul respectiv. Aș vrea însă întotdeauna să atrag atenția, pentru că eu am un background financiar, aș vrea să atrag atenția că avem un an, noi ca țară, ca și economie și locală, dar și internațională, mai degrabă cu multe incertitudini. Se pot întâmpla lucruri atât din perspectiva alegeri, geopolitice, conflicte și așa mai departe. Se pot întâmpla lucruri legate de piețe financiare și piețe de capital și toate astea au un impact. Chiar și local, am văzut anul trecut schimbări legislative, au avut un impact, din fericire, nu foarte mare asupra Bento, dar e posibil ca astfel de schimbări legislative sau de reglementare să aibă un efect asupra clienților noștri sau asupra unor industrii. Noi avem în vedere și ne uităm cu un ochi mai mare macro vis-a-vis de aceste aspecte. Suntem prudenți pentru anul ăsta, poate cu un grad mai ridicat de conservatorism. Ambiția noastră însă rămâne și ceea ce vom face anul următor este să capitalizăm pe tot ceea ce am reușit să energizăm, dacă vreți, să galvanizăm în acești 2-3 ani de zile de când suntem listați la bursă. Mulțumesc mult, Claudiu. Din profiturile obținute în ultimii 2 ani, intenționați să propuneți o majorare de capital social cu acțiuni gratuite? Radu? Nu am luat o decizie în sensul ăsta, o luăm în considerare, am mai făcut chestia asta în trecut, n-am luat încă o decizie dacă vom face sau nu acest lucru cu acțiunile gratuite. Următoarea întrebare, veți oferi și în acest an un dividend? Decizia decizia cu ce dividende și câte dividende vom oferi va fi și ea publică în momentul în care vom anunța convocatorul pentru AGA, cred că o lună și un pic. Deci nu vă pot spune acum ce dividende vom oferi. Noi, în principiu, nu vrem să ne abatem de la ce am făcut până acum. Vrem să fim consecvenți, așa cum am răspuns de fiecare dată la întrebarea asta legată de dividende. Vă răspunde și acum. Încercăm să fim consecvenți cu ce am făcut și în anii trecuți ca principiu. Acum, valorile exacte le vom hotărî și anunța în momentul în care se publică convocatorul, ca după aceea să fie votat. Mulțumesc. Întrebare legată de performanța în T4, rezultate din exploatare și cel net pentru T4 2023 s-au parabusit comparativ cu T2 și T3 2023. Care este explicația pentru aceste rezultate în scădere? Da. Rezultatul net la finalul anului este de vreo 13 milioane, iar cel de la T3 era de vreo 12 milioane. Și atunci, dacă te uiți doar pe aceste cifre, înțeleg de ce ai putea spune că, ok, de ce până acum a fost 4 milioane pe trimestru și acum în loc de 4 avem 1. În realitate nu avem în loc de 4,1, în realitate avem în loc de 4,3 și ceva, 3,5, cam așa. Pentru că 2 milioane și ceva sunt niște sume pe care, am aflat și noi, nu foarte recent, mai de mult știam de ele, că trebuie să le includem în balanță, în bilanț, chiar dacă sunt deductibile, nu sunt deductibile și aici e o discuție, pentru SOP,
Iar o altă parte a impactului, să zicem că a fost și impactul ăsta legislativ, care n-a fost foarte mare, recunosc, dar a fost un impact pentru că s-au majorat, practic, taxele pe care le plătim pe salarii ca să păstrăm aceleași salarii ale oamenilor din zona asta de scutiri de impozite pe programatori. Deci, cumva, n-aș putea spune că chiar s-au prăbușit în trimestrul 4, au fost în linie cu celelalte trimestre ale anului. Însă am avut, repet, așa cum am și bugetat, de altfel, adică nu cred că e o surpriză pentru nimeni, că am făcut profitul pe care l-am bugetat, chiar l-am depășit un pic. Da? Dacă am fi depășit mai mult, probabil că am fi anunțat din timp, așa cum v-am obișnuit. Am fi anunțat din timp dacă îl depășeam cu mult mai mult decât ne-am propus, practic ne-am realizat bugetul. Iar legat de split-ul pe trimestre, am spus care e motivul pentru care profitul net în ultimul trimestru a fost mai mic, pentru că nu puteam să împărțim acei, 2 milioane și ceva. Impactul s-a putea să-l împărțim în cele 4 trimestre. Trebuie să-l punem într-unul dintre trimestre. Mulțumesc mult, Radu. Și ultima întrebare, puteți oferi un ghidaj în privința rezultatelor din exploatare și net pentru 2024? Vă puteți menține la nivelul din 2023? Aici cred că nu e nevoie de răspuns pentru că a fost deja... Am răspuns deja, da. Exact. Atunci, asta răspunde la întrebări pe care am primit pe e-mail înainte de conferință și acum mergem către chat. Prima întrebare, bună ziua, mulțumim. Produse software ale Bento sunt în cloud, deci cu vânzări de tip SaaS? Da. Produsele Bento le vindem și în mod SaaS, dar le vindem și în mod on-premise. Avem mai multe modele de licențiere în funcție de cum dorește clientul să le cumpere. Deci avem ambele variante, și SaaS și on-premise. Mulțumesc. Bună ziua, vă felicit pentru rezultate obținute, deși așteptările pentru T4 erau puțin altele. Ați decis cum veți majora capital social în 2024? De asemenea, ce procent din profit intenționați să distribuiți acționarilor? Din nou, sunt repetări de întrebări și cred că nu e nevoie. Răspuns. Radu, da, dacă nu cred că vrei să adaugi altceva. Da. Vreau doar să adaug că nu prea înțeleg de ce așteptările erau puțin altele, pentru că noi am făcut exact ce am zis în buget, chiar l-am depășit un pic, așa cum am și anunțat că probabil îl vom depăși un pic. Mulțumesc mult, Radu. Felicitări pentru rezultate. Ce ne puteți spune despre perspectivele pentru 2024? Aveți deja clienți pentru modulele dezvoltate anul trecut. Da, așa cum spuneam, nu putem să spunem foarte multe date concrete acum despre 2024. Dacă avem clienți pentru modulele dezvoltate anul trecut, da, cu siguranță, așa cum vă spuneam, noi, practic, niciun modul pe care l-am dezvoltat, nu l-am dezvoltat că așa ne gândim noi să-l dezvoltăm, ci l-am dezvoltat având în minte niște clienți potențiali pentru acele produse sau niște clienți care chiar așteptau să le facem ca să le putem instala. Perfect. Următoarea întrebare. Sunteți furnizor de cloud? Aveți centre de date? Suntem puțin ciudată întrebarea, dar noi, practic, nu avem data center-ul nostru, nu avem serverele noastre și după aceea le revindem către clienți, dar, evident, și noi revindem ceea ce cumpărăm de la mari furnizori de cloud, că sunt locali sau că sunt internaționali, gen Amazon și Azure și Google. Mulțumesc, Radu. Legat de programul SOP, vom vedea cheltuiala contabilă cu acest program în fiecare an? Sau care ar fi frecvența cu care îl vom vedea menționat în cadrul cheltuielilor? Spui tu, Claudiu? Da. Programul de Stock Option Plan pe care îl derulăm acum a fost aprobat în 2021 și el presupune 3 ani de acordare de acțiuni. 3 tranșe, practic. Acum, în 2023, au fost acordate opțiunile pentru primii 2 ani și în 2024, atunci când ajunge la maturitate ceva de ani,
probabil că vom acorda și cea de-a treia tranșă, să o numesc. Fiind una singură, cheltuiala, dacă se vor acorda aceste acțiuni, ar trebui să fie de 1.100.000 de lei. După care vom vedea din 2025, vom gândi din timpul anului curent ce tip de stock option plan ne gândim să implementăm în continuare și desigur vom veni spre aprobare în adunarea generală a acționarilor. Iar cu majorarea de capital, acum legat de operațiunea asta de capital, există tot felul de preferințe în meniu. Există acționari cărora le place majorarea de capital cu acțiuni gratuite, există acționari care le plac buyback-urile, există acționari care preferă dividende, sunt acționari care și-ar dori doar o creștere de preț per acțiune. Le vom discuta. Așa cum Radu a menționat, vom fi consistenți în ceea ce privește acordarea de dividende. Legat de alte tipuri de operațiuni legate de piața de capital și de acțiuni, ne vom analiza, ne vom consulta și sigur, dacă vom lua o decizie, vom comunica tuturor investitorilor. Mulțumesc! Mulțumesc mult, Claudiu. Următoarea întrebare. Cum vom monitoriza creanțele sau mai degrabă riscul de ajustare a acestora, astfel încât aceste sume să nu crească sau mai degrabă să scadă continuu? Dacă îmi permiteți, o să răspund eu aici. Există clienți cu care lucrăm de ceva timp, clienți blue chips cu minuni mari și acolo sigur că suntem atenți la profilul lor de risc. În general sunt clienți cu putere financiară. Cu toate acestea, atunci când simțim nevoia să ne protejăm suplimentar, ceea ce putem face este să apelăm la bănci pentru un reverse, pentru un factoring, adică să încasăm în avans și practic să fie sarcina băncii să recupereze creanța la clientul respectiv. Există și clienți, să spunem, mai mici, dar pe care la fel îi analizăm din punct de vedere al credit riscului. Acolo îi urmărim destul de aproape vis-a-vis de termenul de încasare, după ce avem, desigur, un OK intern legat de profilul de risc respectiv. Trebuie să menționez că ceea ce am provizionat noi anul ăsta sunt niște creanțe ceva mai mechiuțe, cu niște clienți la fel mai vechi. Dacă mai pot apărea, e ca în business. Dacă fie poți să-ți asiguri comercial toți clienții și atunci e un cost suplimentar, sau să urmărești cu o politică de credit risk inteligent și să încerci să te asiguri că nu vei avea situații. Din nou, contează foarte mult ce se va întâmpla cu mediul economic. Dacă mediul economic se va împotmoli, dacă mediul economic va lua la vale, probabil vom mai întâlni situații în care unii clienți din anumite industrii să aibă dificultăți la cash. Dar, din nou, suntem cu ochii și urechile ciulite să nu avem surprize. Mulțumesc, Claudiu. Care va fi influența fondurilor PNRR în cifra de afaceri din 2024 și 2025? Noi nu avem ce fonduri să obținem din PNRR, din câte am observat până acum. Noi acum ne ducem mai degrabă spre a vedea ce oportunități există pe nu știu cum se cheamă exact, pe programul acesta de fonduri europene 2021-2027, parcă, în care vrem să identificăm, poate facem un proiect similar cu cel pe care l-am făcut pe acta care s-a încheiat. Și mă rog, mai sunt încă câteva direcții pe care le-am identificat acolo, pe care putem merge pentru a obține fonduri europene, iar clienții noștri, într-adevăr, ei probabil că vor obține ceva fonduri prin PRR și astfel vom avea șansa să livrăm către acești clienți proiecte care să fie finanțate prin PNRR, dar noi aici nu avem niciun control foarte bun asupra clienților ce vor să cumpere și pe ce fonduri vor să cumpere. Dar clar e o chestie care, PNRR e o chestie care ajută toată economia din România și care e posibil să ne ajute și pe noi. Dar n-aș putea spune că, ok, e o legătură extraordinar de directă. Da, aici aș adăuga ceva.
nu e doar PNR, sunt o mulțime de axe și fonduri de modernizare și digitalizare pentru IMM-uri. Sunt o mulțime de bani europeni, efectiv o mulțime. Piața bancară este inundată de cash acum pentru că intră foarte mulți bani din astfel de programe. Programe care pe diferite industrii sau pe o paletă de industrii vor aduce beneficii. Parte din creșterea economică din ultimii ani s-a datorat, sau a evitării recesiunii în România s-a datorat acestor fonduri europene. Sigur că acești bani intră în niște proiecte, că e vorba de niște centrale noi sau digitalizări de rețele sau întăriri de rețele sau construcție de fabrici și așa mai departe sau dezvoltare de business, toate au un impact în economie pozitiv, un impact pozitiv și Bento ca și alți furnizori de servicii, de echipamente, de subansamble vor beneficia. Și noi urmărim evoluțiile astea pe câteva industrii în care avem expertiză, în ideea că atunci când sunt proiecte să participăm la licitațiile clienților respectivi care beneficiază de fonduri europene. În paralel, că a mai fost o întrebare, cred că mai jos, și noi încercăm, sigur că da, să vedem ce am putea noi accesa, noi Bento am putea accesa ca fonduri europene pentru dezvoltarea companiei noastre, în mod direct. Vă mulțumesc. Următoarea întrebare. Există rezultate palpabile ale colaborării cu EY și sau alți parteneri, mai ales în ceea ce privește piața externă? Contracte noi, chiar dacă nu din cele semnificative ce necesită raportare individuală. Da, colaborarea cu EY merge foarte bine. Avem din ce în ce mai multe oportunități la care lucrăm împreună. În momentul în care vom avea ceva de anunțat, chiar dacă, nu știu, sub un prag care necesită raportare individuală, cu siguranță vom anunța. Din păcate nu pot să dau mai multe detalii în acest moment, pentru că nu am voie. Mulțumesc, Radu. Următoarea întrebare. Bună ziua! Cum explicați faptul că astăzi, la o zi după publicarea rezultatelor preliminare pentru 2023, la BVB prețul acțiunii a scăzut semnificativ? Acum variația este de minus 6,4 și îl rog pe Radu pe Claudiu, scuze, să răspunde la întrebare. Aș răspunde cu o întrebare. Dacă îmi poate explica cineva de ce prețul a crescut ieri, înainte de a anunța rezultatul cu, nu mai știu, 8%. Piața, pe termen foarte scurt, este foarte mult influențată de așteptări, de emoții, e greu de explicat. Pentru noi, ca acționari, ca și management, ce este foarte important, și am să repet la fiecare întâlnire, este creșterea valorii acționarului pe termen mediu și lung. Ce se întâmplă de pe o zi pe alta, de pe o săptămână pe alta, pot fi o mulțime de șocuri, pot fi o mulțime de lucruri plăcute care apar, pot sară prețul cu 25% în sus, 15% în jos. Astea sunt lucruri care sunt mai degrabă emoționale sau reactive. Din nou, ce ne dorim să facem este ca prețul acțiunii pe un orizont de timp mai mare, și ne uităm la ciclul de 3-5 ani, să crească semnificativ. Și aici, cred că ce este important este ca să ne uităm un pic la opțiunile, să spunem, jucătorilor din același segment. Adică cum creștem noi pe un orizont cum crește Bento pe un orizont de 3 ani de zile versus ceilalți din clusterul de ITNC, de tehnologie. Cred că asta e foarte important vis-a-vis de benchmark și performanța comparativă. Mulțumesc. Mulțumesc mult, Claudiu, și într-adevăr, cred că investitorii este foarte important să se uită și la indicatorii versus de alte companii și să fac ei decizia legată de viitorul unei companii. Următoarea întrebare este, pentru anul în curs aveți un plan concret de extindere în afara țării? Și aici îl rog pe Radu să răspunde la întrebare. Da, planul este strategia și planul este cel pe care l-am anunțat împreună cu acești parteneri, să căutăm oportunități în afara țării la care să participăm în ofertare și facem chestia asta în mod activ. Mulțumesc. Platforma modulară, când va deveni un produs comercial vendabil și când va produce primele venituri? Platforma este un produs comercial vandabil și produce venituri de acum. Venituri consistente. Mulțumesc.
Care este cel mai mare risc pe care îl aveți în vedere în fiecare zi sau altfel ce anume nu ne-ar ajuta să dormim bine pe noi toți partenerii Bento? În fiecare zi. Nu știu ce să zic. Riscurile cred că țin de piață cel mai mult, pentru că noi nu avem cum să existăm fără clienții noștri și fără piața în care suntem. Țin, bineînțeles, și de oamenii pe care avem, echipa pe care o avem să existe în continuare, oamenii să fie mulțumiți, să reușim să atragem oameni și așa mai departe. Nu îmi dau seama, adică în afară de riscurile astea clasice pe care le tot povestim, nu știu ce aș putea spune, mai ales riscul la care mă gândesc în fiecare zi. Sunt foarte multe chestii la care mă gândesc în fiecare zi când mă duc la birou punctuale pentru fiecare, nu știu, client în parte, problemă, soluție din cadrul interiorul companiei și așa mai departe. Da, eu aș adăuga că e o întrebare foarte bună și foarte relevantă, că ați văzut o mare parte din întrebări sunt mai degrabă optimiste sau încearcă să primească răspunsul pozitiv despre viitor. Ori realitatea este că trăim într-o lume cu riscuri. Am menționat mai devreme unele dintre ele care, să spun, sunt la un nivel macro, fie că e local în România, fie că e regional sau internațional, și ele există și le urmărim și discutăm despre ele. De asemenea, discutăm despre ce se întâmplă cu industriile în care activăm și unde sunt clienții noștri, atât din punct de vedere al oportunităților, că sunt fonduri sau anunțuri de dezvoltare, dar și din punct de vedere al riscurilor, în sensul unor modificări legislative sau de reglementare. Deci sunt riscuri. N-aș spune că în fiecare noapte nu dormim, că atunci n-am mai fi atât de fresh și de optimist să lucrăm a doua zi, dar le discutăm și încercăm să le înțelegem și să fim pregătiți. Asta e foarte important. Și anul ăsta, încă o dată repet, și anul următor, eu personal îi văd ca niște ani dificili la nivel macro. V-am spus conflicte, modificări geopolitice, alegeri care schimbă foarte mult din eșafodajul și din politicile publice. Sunt destul de multe motive care să ne dea îngrijorare la nivel macro. Mulțumesc! Mulțumesc mult! Care considerați că sunt șansele să recuperați acele creanțe pentru care ați făcut provizioanele? Asta. Eu nu știu să estimez care sunt șansele. Provizioanele le-am făcut pentru că vrem să fim foarte prudenți. Continuăm să încercăm să le recuperăm. Nu știu, n-aș putea să dau un procent, sincer, chiar n-aș putea. Claudiu, vrei să spui ceva? Da, aici mai degrabă abordarea este pe de o parte juridică, în sensul că firma de avocatură care ne reprezintă face demersurile necesare, noi facem demersurile necesare și sigur că da, încercăm să găsim poate alte soluții amiabile o de altă natură. Din nou, n-aș vrea să dau un procent și nici să nu luăm în calcul în veniturile noastre o astfel de reversare. Dacă vor veni, vor fi niște bani, sigur, foarte importanți. Facem eforturi, dar nu pe asta contăm în creșterea business-ului. Mulțumesc mult, Claudiu! Felicitări pentru rezultate. La ultima ieșire în presă ați declarat că sunteți în discuții avansate pentru noi contracte semnificative. S-a concretizat vreun dintre ele? De la ultima discuție în presă, cred că am și anunțat unul dintre ele, dacă nu mă înșel. Și da, mai sunt acum câteva pe care noi le considerăm iminente și urmează să le anunțăm în momentul în care vor fi și vom trece prin toate birocrația necesară pentru a le avea semnate final. Mulțumesc. Doriți să mai aplicați pentru alte fonduri europene pentru a susține dezvoltarea produselor? Aici Claudiu deja a răspuns la această întrebare un pic mai devreme, atunci putem să considerăm că e răspuns. Care sunt top 3 itemii în zona de risk management și care sunt tacticile de prevenție și gestiune? Aici poate eu rog pe Claudiu, de fapt, el este un om de risc. Exact. Sigur, am menționat pe cele la nivel macro. De aici, de fapt, derivă și riscurile sau
potențialei efecte negative pentru noi. Am să le repet, modificări legislative sau de reglementare care pot afecta clienții sau pot schimba planurile clienților noștri, ar fi un impact pentru noi. Eventuale derapaje, dacă vreți, sau eu știu, scăderi sau presiuni pe costuri, la fel din partea clienților, care ar înteți competiția și, nu în ultimul rând, ce se întâmplă cu lanțurile globale de aprovizionare. 2023 a fost un an ok, dar dacă vă aduceți aminte, 2022 ne-am avut niște întârzieri și toată industria ITNC a avut niște întârzieri pentru că, practic, echipamentele ITNC vin în principal din zona Asiei și dacă se mai întâmplă iar un disruption, uitați-vă ce se întâmplă pe canalul Suez, asta ar putea avea un impact. Cam astea sunt lucrurile principale. Cum spuneam, avem discuții la nivel de management, le urmărim, la fel și credit riscul, analiza pe care o facem. Da, mulțumesc. Mulțumesc, Claudiu. În ce măsură profitul pe 2023 se datorează contractului cu fondurile europene? Păi, așa cum am mai povestit, contractul pe fonduri europene a determinat în 2023 înregistrarea unor venituri pentru, cred că producție în curs în contabilitate, care sunt egale cu cheltuielile pe care le-am făcut. Deci, practic, impactul în profit este zero. Noi nu putem să înregistrăm venituri mai mari decât cheltuielile pe care le facem cu acest produs. Da, aș mai adăuga un lucru legat de acest proiect. Noi am avut venituri și cheltuieli legale. În același timp, noi am primit niște fonduri nerambursabile prin acest proiect. Aceste fonduri rambursabile le înregistrăm deocamdată în balanță și ele vor trece pe venit în momentul când începem să amortizăm investiția respectivă. Deci, banii pe care noi am primit ca și fonduri europene nu apar încă sub formă de venit. Vor apare din acest an când începem amortizarea platformei. Mulțumesc, Claudiu. Acum întrebare pentru Radu. Felicitări pentru rezultate. Aveți cumva în vedere ca în 2024 să creșteți free float-ul? Atunci vorbim de potențial avanzare al acțiunilor deținute de majoritarii sau fie, majorare de capital social pentru atragerea de bani pentru dezvoltarea companiei. Nu avem momentan nimic concret în direcția asta, în niciuna dintre cele două direcții posibile pe care le-a menționat Zuzana sau altă direcție pentru a crește free float-ul. Nu prea îmi dau seama, acum nu prea specific foarte bine la asta, dar nu-mi dau seama cum ar putea să crească free float-ul în afară de cele două variante pe care le-a zis Zuzana, dar Sunt doar aceste două. Decizie în sensul ăsta și nici nu avem discuții, sincer, prea multe sau avansate pe temă. Mulțumesc, Radu. De asemenea, luați în considerare efectuarea unor răscumpărări de acțiuni urmate de anularea acestora. Puteți să exprimați opinie legată de această modalitate? Mulțumesc. Cred că aici a fost un pic mai devreme un răspuns oferit de Claudiu legat de general analiza pe care echipa de management acum face în legătură cu răsplătirea investitorilor și va fi anunțat împreună cu convocator pentru anul în curs. Ideea este de a păstra modul de răsplăti investitorilor în continuare, cum a fost și în trecut cu dividende, dar valorile sau modul va fi anunțat clar mai târziu, pentru că până acum nu a fost nicio decizie în acest sens luată. Nu, pentru că și am auzit de cum această opțiune și o luăm în calcul că se discută destul de mult despre asta în spațiul public și nu avem cum să nu auzim de ea sau cum să nu o luăm în calcul. Mulțumesc mult! Există o corelație obligatoriu de respectat între cifra de afaceri și mărimea capitalului social? Capitalul social trebuie adecvat cu cifra de afaceri? Am să răspund eu aici. Eu rog, Claudiu, că eu nu prea înțeleg. Da. Nu există o regulă, nu există, eu știu,
un criteriu sau o condiție. Cred că ce e mai important decât capitalul social e important pentru că în funcție de numărul de acțiuni respective ai lichiditate mai mare sau mai mică. Una e să ai 13 milioane de acțiuni cum avem noi și alta e să fie avut, nu știu, 150 de acțiuni. Cred că mai important decât capitalul social sunt capitalurile proprii. Tot ceea ce vedeți acolo sub liability, sub partea de pasiv, sub partea de datorii, ăla e important. Adică capitalul social, prime, rezerve, profit reportat și așa mai departe, profitul anului. E chiar funny dacă vă uitați, în lumea anglosaxonă există această noțiune de valoare nominală a unei acțiuni zero. Deci, el nu are o relevanță extrem de mare decât un anumit scop vis-a-vis de ceea ce urmărești, și anume cum împarți între acționari. Dacă avem 1000 de acționari și am avea 100 de acțiuni, n-am putea ajunge la această răspândire, acest spread printre acționari. Dar, mai important, cum spuneam, sunt capitalurile proprii. Pe asta trebuie să le urmăriți. Mulțumesc, Claudiu. Următoarea întrebare. Felicitări pentru rezultate. Puteți să ne faceți o idee cam cât procent din cifra de afaceri sunt servicii recurente care în mod normal pot continua an de an și ce procent reprezintă veniturii din vândut produsele la clienți noi sau upselling la clienți existenți? Cred că informația asta chiar e inclusă în raport. raportul. Da, cred că undeva la jumătate am trecut acolo. Din calcul, Da, cam aproape de a jumătate. crescut acum un pic față de în anii trecuți, până la 40 spre 50%, nu mai știu pe din afară. Da. Noi avem o mare parte din venituri recurente, pentru că veniturile recurente noi le asociem atât serviciilor pe care noi le facem, cât și licențelor pe care le vindem în mod software as a service, cum povesteam și mai devreme. Deci da, există această pondere a veniturilor pe care le considerăm recurente. Acum, Ana, știți cum e când spui că sunt niște venituri recurente? Sunt niște venituri care au un caracter lunar, adică pentru care noi trebuie să facem ceva în fiecare lună ca să vină aceleași servicii și clientul trebuie să și folosească ceea ce noi livrăm sau ceea ce noi facem în fiecare lună. Dacă la un moment dat clientul decide să nu mai folosească, venitul oricum dispare. Dar caracterul acestor venituri este caracter recurent în sensul că contractul este de tip abonament. Acum nu vă imaginați, când eu spun venituri recurente, să nu vă imaginați că dacă avem un contract de X lei pe lună, asta înseamnă că îl avem pe toată viața, pe valoarea aia. Nu. E în funcție de ce decide clientul, dacă mai folosește sau dacă nu mai folosește clientul. Din fericire, noi avem destul de multe contracte în acest fel, pe care le prelungim, le modificăm, le majorăm, le ajustăm și mai departe. Mulțumesc mult! Credeți că veți putea substitui cei 14 milioane din venituri generate de producția proprie, platforma cu fonduri europene, astfel încât profitabilitatea din 2024 să fie cel puțin la același nivel ca în 2023? Da, asta e o întrebare, asta răspunde, e o întrebare în sensul, domnule, o să performați mai bine decât în 2023? Răspunsul a dat Radu mai devreme, da, asta ne propunem și ne bazăm, în ciuda faptului că vom investi mai puțin, deci vom avea mai puține venituri din producția proprie, ne bazăm pe o cifră de afaceri în creștere, pe contracte semnate și pe ceea ce avem foarte avansat în zona de pipeline. Mulțumesc mult! Pe ce durată se va descărca subvenția din fonduri europene? Păi asta urmează să clarificăm. Înțeleg că undeva la 4-5 ani de zile. Avem discuții chiar acum, suntem în procesul de audit și asta e unul din lucrurile pe care urmează să clarificăm împreună cu el, cu auditorul. Mulțumesc. Și ultima întrebare. Aveți în vedere dezvoltarea continuă a firmei? Ce planuri aveți pentru optimizarea organizațională? Și aici, dacă mă permiteți, aș vrea să scot în evidență eu un aspect legat de profitabilitatea companiei în anul 2022, unde profit margin a fost de 19%, pentru anul 2023 avem deja 30%, incluzând SOP, despre care Claudiu a deja vorbit că nu are efect asupra cash flow companiei.
Și dacă includem, de fapt, și acest cost de 2,2 milioane de lei care a fost cheltuiala contabilă în ProfitNet, vorbim de margini de 35%, care mi se pare unul dintre cele mai bune pe care vreo companie de tehnologie listată la bursă oferă în moment de față investitorilor. Dar îl rog și pe Radu să vorbește un pic despre ce face compania în continuare pentru aceste marje foarte impresionante. Da, legat de optimizarea organizațională, este un focus pe care îl avem continuu. Da. Ca orice organizație, vrem să funcționăm cât mai bine, cât mai optim, oamenii din organizație să se simtă cât mai bine, să fie cât mai fericiți, să nu fie stresați, să aibă o predictibilitate în ceea ce fac, pentru că asta duce la succesul companiei și la, nu știu, satisfacția și a clienților și a propriilor angajați. Și da, avem multe proiecte pe zona asta, inclusiv pe zona de design organizațional. Vrem să mai ajustăm un pic, pentru că acum suntem mult mai mulți oameni decât eram acum 2 ani când am făcut ultima oară acest design organizațional. Vrem să ne mai dezvoltăm diferite tool-uri de management pe care să le folosim în a crește această eficiență organizatorică. Dar e o poveste foarte lungă aici de enunțat și e un focus pe care îl avem constant. De adăugat aici că avem un coleg, director de HR, Ștefan Voicu, care este extrem de pasionat de acest subiect și probabil că cei care au fost la prima întâlnire cu investitorii și aduc aminte că a vorbit cel mai mult dintre noi toți. Poate vorbi o zi întreagă, nu știu dacă nu cumva e chiar la prima teleconferință. Cert că îi place extrem de mult și el vine tot timpul cu idei, proiecte noi și el ajută la menținerea acestui spirit bazat pe valorile Bento, ambiție, determinare, învățare continuă și foarte bine face. Într-adevăr, recunosc că și eu, una dintre cele mai mari memorii din prima zi a investitorului a fost această intervenție legată de spiritul Bento, spun așa. Următoarea întrebare. Anul trecut ați anunțat contracte noi ajustării de BVC exact înainte de raportării. Scopul a fost să dați un impuls acțiunii. Mulțumesc. Aici vreau să răspund eu la întrebare pentru că ne ocupam împreună cu echipa Bento și de partea de raportare. Aș vrea să vă menționez că există obligații legale pentru companii listate la bursă de a raporta în mod imediat, adică până la 24 ore de la semnarea contractelor semnificative, anunțarea lor în piață. Aceasta nu a fost niciun intent de a impulsa acțiunii. Noi, de fapt, am făcut ce orice companie listată la bursă trebuie să face pentru a fi transparentă și să raporta în conformitate cu cerințe autorității de supraveghere financiară. Și așa că s-a întâmplat înainte de publicarea rezultatelor financiare, este o coincidență. Și legat de revizuirea BVC, cum a menționat și Radu la începutul acestei teleconferințe, Bento întotdeauna a fost motivat să fie corect cu investitorii, în sensul în care a apărut schimbări semnificative la nivel contractelor semnate, așa cum a menționat că a fost semnat un contract semnificativ care a fost raportat către piață. Natural, dacă a fost și impact semnificativ asupra rezultatelor financiare, asta a fost anunțat în piață. Văd că a venit ok, dar ați fixat încheierea contractelor exact în acele zile, nu este rău, dar așa a apărut în piață. Din nou, nu putem cere clienților să semneze contracte în alte zile, dar îl rog pe Claudiu. Da. Clienții, e clar, e foarte, nu știu cum să o caracterizez, ideea asta că noi am putea să rugăm anumiți clienți ca să aștepte cu semnarea sau să semneze mai devreme. Avem noi raportarea peste 2 zile. Repet, și am să o fac la fiecare conferință. Ceea ce se întâmplă de pe zi pe alta nu ne interesează. Nu ne interesează să manipulăm prețul astăzi sau mâine sau poimine.
Nu ăsta e obiectivul, pentru că noi nu vindem. Dacă am face și am vinde și am profitat de valul respectiv, poate că am putea fi susceptibil de ce se menționează aici. Obiectivul nostru, sunt 4 acționari cheie și cu mine, 5, avem 74%, 75%. Obiectivul nostru este să creștem valoarea acestei companii pe termen mediu și lung. Ăsta este. Îl repet. Obiectivul nostru, cel puțin a celor 5 oameni cheie, acționari cheie, este să creștem valoarea companiei pe termen lung. Nu ne poate satisface nimeni mai mult decât ca peste 5 ani să ne revedem și să vedem că valoarea Bento nu mai este 170 sau 180 de milioane de lei, ci 300 de milioane sau 400 de milioane. La asta lucrăm. Ce se întâmplă de pe zi pe alta, asta le stabiliți noastră ca investitori. Ce 1120, mai puțin 5 dintre noi, noastră cumpărați și vindeți de pe zi pe alta. Sau de pe o perioadă pe alta. Mulțumesc mult, Claudiu. Acum am răspuns la toate întrebările și putem să încheiem teleconferința de astăzi. Vă mulțumim foarte mult că ați Mulțumim. participat. Anul ăsta vom organiza teleconferința cu investitorii. De fapt, începând cu anul ăsta, vom organiza teleconferințe cu investitori de 2 ori pe an. Următoarea va fi după publicarea rezultatelor pentru primul semestru în 2024. Dar între timp vă așteptăm în data de 29 aprilie la adunarea generală a acționarilor. Ca de obicei vom organiza această AGA cu sprijinul e-vote, ceea ce înseamnă că dumneavoastră puteți participa online. Și cum am menționat la începutul acestei teleconferințe, o lună înainte de adunarea generală a acționarilor, vor fi publicate documente aferente adunării, inclusiv bugetul de venituri și cheltuieli pentru 2024, pe care știm că așteptați cu nerăbdare în anul ăsta, precum și raport de audit și raport anual pentru 2023. Sperăm că să vă revedem pe 29 aprilie și vă mulțumim foarte mult pentru prezența astăzi și vrem să vă urăm o zi frumoasă. Și succes la investiții. Mulțumim mult. Mulțumim! Mulțumim. La vedere, o zi bună! La revedere.